Îmi pare foarte rău pentru cele întâmplate, mai ales pentru că s-a văzut foarte mic. Mersi pentru că m-ați atenționat. În telefonul meu se vedea mare. Chiar îmi pare rău că s-a văzut mic. N-am avut timp să mă uit. Survival? Deci, să mă dacă îmi place asta. Nu-mi place deloc. Stai, nu știu de ce am pe lumea asta. O să renunț la lume, dar hai ne batem puțin cu 2-3 domnii proști. Să fac level. E bineînțeles să mă aleg și eu ceva. Stai că în zonă și cu zombie. M-am mâncat în fund. M-am mâncat în fund. Gata. M-am baricadat. Bă, nu merge să spargă ușa, nu? Nu merge, nu? Pentru orice eventualitate. Stai ce? M-am dat seraj. Tag life. Uitați ce rezolvați cu 3 torțe. Mergem ca să ajung la ușă pe asta. Am ciudat antivirusul. M-a spawnat în fosta mea casă care am pierdut-o. Mamă, ce bine, cât bulan pe mine. Deci mi-a făcut aici un copac o casă și am pierdut-o. Antivirusul e prost. Așa și gen, văd că am fost spawnat iar aici. Da, sărac, mort. Hei, dar măcar am casă. Uite, avem un antivirus prost. Ei, ne putem uita afară, mă, ce nu mă enervează antivirus. În fine,
cred că o să închid clipul pentru că mă enervează rău antivirusul. Deci, am doar 2 aplicații în el. Am 8 giga și el mă ia pe mine cu gen pentru memorii alea. Hai bă, frate. Mai mă și umilești. Uite cât poate să